Gata. Salut YouTube, eu sunt Roberto, iar ei sunt... Start! Haideți la treabă! Da, băi, ce caută ăsta? Ce nume are ăsta? Haideți! Dar faceți și voi coloratul? LOL. Haideți, grăbiți-vă! Că ăla te întrece 100%, marică ăla. Andrei? Așa, haideți. După cum vedeți, am băgăt toți playerii care îi găsim și se pricep la construit, îi băgăm un videoclip. La Marica tot o să rămână. La Marica tot o să rămână mereu în toate videoclipurile. Sunt niște copii. E, da. Așa, asta un pic mai mare ca asta. Bă, pleacă, ce mic are ăla. Așa, haideți. Haideți, băga viteză. Mamă, ce șmecher a ieșit. Bravo, mă. Șmecher, deocamdată. Da, haideți, grăbiți pasul un pic. Marica? Cred că ăsta, noi să punem. De unde se aude poliția? Dar ce șmecher a ieșit. Haideți un pic. Marica? Eu ziceam să punem pauze și pe urmă când terminați să vadă ei. Ce frumos a ieșit. Mi-a dat chef, am un chef să construiesc acum. Haide, viteză. Zic că ești bărugul. Right. Ce nebun. Frumos. Bravo.
Tare lag un pic, Marica. Și ca... Alo. Mamă, ce frumos a ieșit. Vi lăsăm în subscribe. Și mai faceți doar un rând. Da. De o săptămână vă promitem. E 100... Marica, gata, stai o secundă. Da. Gata, e prea înalt, Marica, fă-mi, e prea înalt. Nu așa. Haideți repede. Marica, jos. Măi, bă, ce nu înțelegeți? Bă, nu așa. Marica, uite așa, nu așa. Acum umpleți tot. Umpleți tot ăla. Acum nu mai faci. Nu, că nu am timp eu. Haideți. Ca să le mă numele, să le scot. Haideți să-i chiar să le zicem papa. Nu, că arată urât. Gata. Veniți la mine să le zicem papa la YouTube. Da. Să dați și voi un like.